Bună și bine ați revenit la mine pe canal. Pentru astăzi vă propun un haul de cumpărături din Scoția, din vacanța în Edinburgh și voi începe cu lucrurile mai puțin interesante, lăsând la final partea cea mai interesantă din punctul meu de vedere. Astfel, primul lucru achiziționat, mai puțin interesant pentru mine, este această sare cu aromă de whisky afumat și chili. Nu știu dacă știți, Scoția este recunoscută pentru producția de whisky și de gin și am zis să încercăm să vedem ce ne poate oferi această sare cu aromă de whisky afumat. Următorul lucru este acest ceai cu aromă de turmeric și portocală. Firma Twinings se găsește și la noi, însă acest tip de ceai nu l-am văzut și am zis să îl încerc. Pentru partea cosmetică am achiziționat acest gel de duș de la Molton Brown. Molton Brown este o firmă englezească care produce loțiuni, creme de corp, geluri, săpunuri. Și de data aceasta am luat cu piper roz, Fiery Pink Pepper. Nu am mai folosit niciodată această aromă. Miros foarte, foarte bine și persistă pe piele aceste geluri de la Molton Brown. Acesta l-am achiziționat din aeroport. Tot din aeroport am achiziționat și această sticlă de gin cu rubarbă și ghimbir. Mie nu prea îmi plac băuturile amare, însă am mai luat și am încercat aseară un gin cu răzmeură, care era foarte dulce și în combinație cu apă tonică mi se pare că merge foarte, foarte bine. Tot din aeroport am luat și acest whisky de 12 ani, produs în Scoția și cu o alcoolemie de 40%. Nu am mai auzit de firma aceasta, recunosc că nici nu sunt foarte cunoscătoare în ale băuturii, dar estetic pare foarte bun acest whisky, să vedem și la gust cum va fi. Din Primark mi-am achiziționat acești papuci cu spumă de memorie, măsura 38-39, cred că au fost undeva la 10-12 lire, nu mai mi-aduc aminte foarte bine. Nu am ce să spun, par calitative, acum nu știu cât o să țină la prețul ăsta, dar mi-au plăcut cum arată și cum se simte piciorul în ei. Tot de la Primark, prietenul meu și-a cumpărat o pereche de pantaloni de training din aceștia scurți, în măsura M și au fost 10 lire. Am uitat, la capitolul alimentar am luat și această esență de vanilie de Madagascar. Să vedem cum e. Pare interesantă ca și descriere și aspect. Să vedem și gustul, dacă va fi unul promițător. Pentru casă, singurul lucru pe care l-am achiziționat este această ramă de 20 pe 25 cu un model albastru și auriu. A fost 22 de lire și mi s-a părut foarte, foarte frumoasă și că se potrivește foarte bine cu decorul casei noastre. Pentru nepotul meu, tot la capitolul vestimentație, am luat această căciuliță cu un arici pe ea și pare croșetată. Mi s-a părut foarte drăguță și înăuntru este căptușită. Ea este de 3-6 luni, însă mie mi se pare că este mult mai mare. Nepotul meu are 9 luni și mi se pare că se potrivește foarte bine. Și tot pentru nepotul meu am achiziționat și această hăinuță de ploaie cu blăniță înăuntru și dintr-un material impermeabil. Mi-a plăcut foarte, foarte tare aspectul ei. Aceasta este de 18-24 de luni. Sper că o să fie bune, eu cred că da. Și acum să începem cu partea mai interesantă. La fel, Scoția este recunoscută pentru producția de cașmir sau în general de fulare de cașmir, de lână și așa. Și am zis să achiziționez și eu în acest sens. Mi-am luat astfel un fular roz cu maro, destul de scurt, nu este din acela foarte, foarte lung. El spune că este făcut în Scoția și din 100% o lână de a lor. Tot în acest sens mi-am achiziționat un alt fular, tot de la aceeași firmă și tot ca dimensiuni ca cel dinainte, însă alt model, alte imprimeuri. Așa. Un picuț mai mare mi s-a părut mie, este și acest fular
Toate sunt de la aceeași firmă. Acesta mi-au plăcut culorile foarte, foarte tare. Un alb, un maro pal și un mov. Și un fular foarte mare, într-adevăr, și cu un imprimeu asemănător cu cel mai mic, este acesta. De data acesta este făcut tot din lână aceea lor și este de la o altă firmă. Este un pic mai moale, aș zice eu, această lână. Tot în acest sens mi-am achiziționat și aceste mănuși, tot cu un model din acesta de lână. Pe afară au modelul acesta și în interiorul palmei sunt din piele. Înăuntru sunt căptușite cu un material din acesta plăcut la atingere. Și le-am luat ca să meargă cu această geantă. Da, asta este una din piesele de rezistență. Este o geantă de dimensiune medie. Ce mi-a plăcut foarte tare la ea este această combinație între material, între lână aceasta și imitația de piele, pentru că e o piele ecologică, nu este piele de animal. Înăuntru este compartimentat așa și are și un cordon pentru a putea lega de aici, să o faci mai mare dacă îți place să o porți așa. Mi-a plăcut foarte, foarte tare și în momentul în care am văzut mănușile, mi s-au părut că se potrivesc foarte, foarte bine și că arată foarte bine împreună. Tot în acest sens și în aceeași gamă am luat și această gentuță. Este fix aceeași dimensiune și același model ca cea roz, doar că diferă culorile. De data aceasta căptușala este albastră și combinată cu pielea verde. Mi s-au părut foarte, foarte drăguțe și foarte interesante modelele astea. Modele de geantă, așa recunosc că am mai văzut, însă combinație de lână cu piele ecologică nu am mai văzut și mi s-au părut foarte interesante. Era să uit. Tot de la Primark mi-am achiziționat și aceste șosete în măsura 37-42 cu Winnie the Pooh. Sunt mai lunguțe și sunt dintr-un material foarte, foarte fin la atingere și pe talpă au aceste punctulețe antiderapante. Mi s-au părut foarte interesante și îmi place foarte tare că sunt făcute folosind materiale reciclate, plastic reciclat în principiu. Și mi-am mai luat tot de la Primark niște șosete, numai că pe celelalte era un set de 3, celelalte 2 perechi le-am folosit. Sunt între scurte și lungi, asta mi-a plăcut foarte tare la ele, că nu sunt nici din acele plagleze, dar nici foarte lungi. Și tot de la Primark, pentru că îmi doream de foarte mult timp și nu văzusem nicăieri, mi-am luat acest set de clame pentru când îți aranjezi părul sau pentru când te machiezi, cum arată și în poză, se prinde părul și nu lasă. Ce mi-a plăcut foarte, foarte tare este faptul că nu-ți lasă urme pe păr. Adică dacă ești coafat și doar vrei să te machiezi, nu îți strică coafiura. Am luat și tipicul magnet cu Edinburgh și un lucru pe care eu îl fac este ca din fiecare excursie și din fiecare loc unde găsesc, evident, să cumpăr cât un glob de brad, astfel încât bradul nostru de Crăciun nu este împodobit cu globuri clasice, ci pur și simplu sunt amintiri din fiecare loc în care noi am fost, fiecare țară unde noi am descoperit un glob, l-am luat. Și am luat astfel și din Scoția un astfel de glob care are și zăpadă artificială înăuntru și mi s-a părut foarte, foarte drăguț. Vreau să vă prezint acest glob luat de la Palatul Holyrood din Edinburgh, care marchează jubileul reginei Elisabeta. Mi s-a părut un glob absolut superb. Este din porțelan, într-adevăr a fost mai scump, a fost 45 de lire, dar mie mi se pare foarte, foarte frumos și foarte, foarte calitativ. Acestea au fost cumpărăturile mele din Edinburgh. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem într-un clip viitor.